Bun găsit la știrile din sport. Olimpia CSU Brașov își continuă evoluțiile foarte bune din acest sezon. Ultima ispravă olimpicelor a fost victoria de la Arad în fața celor de la Universitatea Goldi și Cim, o formație care cu o rundă înainte reușise să se impună pe terenul celor de la Universitatea Cluj. Trupa lui Calancea, Marinković și Krasnic a câștigat la Arad cu scorul de 68-60 și așteaptă cu nerăbdare duelul cu Universitatea Cluj de pe teren propriu. După un prim sfert pe care gazdele l-au încheiat în avantaj de 2 puncte, Peșović și compania au trecut la cârma jocului și au intrat la cabine în avantaj de 7 puncte. În partea a doua, jocul a fost echilibrat, niciuna dintre echipe nereușind să se distanțeze. S-a terminat 68-60 pentru Olimpia, care a câștigat încă 2 puncte importante în clasament și privește cu încredere spre derbiul cu Universitatea Cluj. Cristina Hingins a încheiat partida de la Arad în double-double cu 12 puncte reușite și 12 recuperări. Pentru olimpice au punctat KK Hauser, 24 de puncte, 4 recuperări și 6 pase decisive, Adrian Webb, 15 puncte și 9 recuperări, Peșović, 11 puncte, 8 recuperări și 6 pase decisive și Dora Ardelean și Alina Crăciun, câte 2 puncte fiecare. Cu 21 de puncte acumulate, Olimpia CSU Brașov este pe poziția a 3-a a clasamentului, la egalitate de puncte cu Universitatea Cluj, formație ce ocupă poziția secundă. Pe 23 decembrie, în sala sporturilor Dumitru Popescu Colibaș, Peșović și compania primesc vizita rivalelor de la Universitatea Cluj. România a terminat campionatul european de handbal feminin pe poziția a 5-a, loc ce i-a permis să fie cap de serie la tragerea la sorțea play-off-ului pentru campionatul mondial din 2017. În play-off-ul pentru mondiale, tricolorele dau peste Austria. La finalul întrecerii din Suedia, Cristina Neagu a fost inclusă în Dream Team-ul campionatului european. Două jucătoare de la Corona au făcut parte din rotul României la turneul final din Suedia, Laura Kipper și Denisa Dedu. România a terminat campionatul european de handbal din Suedia pe locul 5 după victoria dramatică scor 23-22 cu Germania la Göteborg. Cristina Neagu, capitanul naționalei României, a fost inclusă în echipa ideală a campionatului european, ea fiind votată ca cel mai bun inter stânga. Iată echipa ideală a Euro 2016. Portar Sandra Toft din Danemarca, extrema stângă Camila Herren Norvegia, inter stânga Cristina Neagu România, centru Nike Groot din Olanda, inter dreapta Norea Mørk din Norvegia, extremă dreapta Carmen Martin din Spania și pivot Ivet Broci din Olanda. Echipa națională feminină de handbal a României va juca împotriva reprezentativei Austriei în play-off-ul pentru campionatul mondial din 2017 în dublă manșă. Echipa antrenată de către Ambros Martin va întâlni Austria pe 9 sau 11 iunie 2017 pe teren propriu, respectiv 13 sau 15 iunie în deplasare. Selecționerul Austriei este românul Herbert Müller, cel care a antrenat formația Rulmendul Brașov și care în prezent pregătește echipa germană Thüringen. Punem punct aici știrilor din sport. Sunt Răzvan Țire, urmează informațiile despre vreme.